Ei, salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi vom juca CSGO 1v1 aici cu Patrick. Salutare tuturor. Păi, noi deja am început runda și avem voie pe toată harta. Bine, el trebuie să planteze. Și Pentru că sunt mai slăbuți. Și-l aud. Am auzit tu. Te-am auzit? Aia, nu mai auzit. A, unde-s dacă mai auzit? Pe aici, pe lângă mine a fost. Nu merge pe 2000 ăsta deloc. Deloc. Nu prea am nicio șansă așa dacă e pe toată harta, doamnă. Dar e și mai bun decât mine, eu sunt slăbuț. Da, dar de exemplu dacă tu te duci și plantezi B, eu ce mai fac? Și eu să A. Eu ce mai fac? Păi, Păi. mă omori. Păi și dacă tu mă ții? Da, cine mă ține, bă? A, pe bine acum, nu. Na! Care wallhack l-ai pornit? Ce Oleg, bă? Las că văd eu pe filmare. Vezi tu pe filmare. Deci runda asta neapărat vreau să urc. Veneam și pe crouch. Deja ți-ai luat AVP? Am așteptat două. Foai. Iar te aud, ești B. Hai că vin B. Shift-ul să nu ne audă. Bă, dar nu-i ca lumea așa. Bă, Te-ai speriat? am auzit un glonț. Tu mă ții pe undeva. Tot tu trebuie să-mi plantezi oricum. A, ești B, e clar. Te-am auzit eu că mergi prin ventilația aia. Ce ventilație, mă? Prin... că ăla nu știu cum să zic. Da, du-te, bă! Hai, du-te! Eram sigur că ești acolo. O să vezi oricum pe filmare, dar nu cred că apuc. Oricum o să vezi pe filmare când am hack. Te rog, te rog, te rog, te rog, Hai. te rog! Este! Bă, da! Cum, mă? Eram sigur că stai camp acolo și mă Da, aștept. mă, da. Hai afară, te ține? Da, eu sunt afară. A, e clar și eu încă, da? Hai afară dacă te ținem. Dar sper că e SVC 0. Da. Ok. Bă, tot afară ăsta, adică... Că te-a văzut acolo sus mai înainte, am tras după tine. Cum să nu te văd, bă, Patrick? Hai, Patrick, hai că ai mici. Oricum o să vezi pe filmare când am hack. Nu ești afară. Ce-ai dus? Eu nu mai urc. M-am dus. Eu nu mai vin pe acolo. A, te-ai dus. B. Dar cum ai plantat așa de rapid? M-am dus prin canalul ăla. Păi da, dar nici în halul ăsta de rapid, să plantezi. Că n-am pus să plantezi atât de rapid. Eu nici n-apuc să ajung acolo. În atâta timp. Ai, nici nu mai are rost, că pierd în asta. Și mie și sniperul, cum par eu.
Mai bine fug. Asta e faza nașpa, că e greu dacă tu ai voie pe amândouă părțile. Uai, câta bubuitură a fost. Da, dar e greu dacă tu ai voie pe amândouă părțile, că n-am cum să fiu atent la amândouă, știi? Da, și tu ai vrut să fiu eu contra. Dar eu nicio șansă nu mai aveam. Hai că am dat și eu un flash de tătă minunăție. Da, iară te duci, be. Poți să jur că iară te duci, be. Uai, Da, ai nici nu te-ai uitat la mine și mi-ai dat direct. că am pus și ținta. Da, deci când postez videoclipul, să te uiți pe filmare cum s-a văzut la mine că te uitai. Deci te uitai fix pe lângă mine. Bine. Nu știu, dar i-am pus și ținta. Hai că ai voie doar A, că deja e prea greu pe amândouă. Bine, bine. E prea greu pe amândouă. Nu am cum să mă concentrez. Eu te cred, dar... Că dacă stau doar pe A, plantez B și eu nu mai apuc să ajung acolo la timp. Al. Te-am văzut, mă, mărâlane, mă. Eu știu acolo. What ce lagam? Eu n-am lag deloc. Oh! De unde m-a știut? Tu știi cum te-ai auzit? O să vezi pe filmare. Acum am auzit că eram pe shift. Nu, te-ai auzit când tot săreai în continuu. Săreai Acolo eram sigur că m-am auzit. pe aici, pe afară, te auzeai, parcă. Nu știu dacă erai afară, dar... A, te-am văzut. Te-am văzut. Ai, nu prea am ce să-ți fac. Da, n-am ce să fac acum, mai spar, da. N-am ce să-ți fac, vii și spamez cu AK-ul, eu cu un sniper n-am ce să-ți fac, e imposibil să te bat. Mai ales de la apropiere. Da, mai ales că tu te apropiai așa de mine. Păi logic, că altă șansă n-am. Mai ales că te-am și încetinit. N-am apucat să fug. A, te-am văzut, Deci, N-ai cum. N-ai cum. Deci ți s-a văzut un pic și am crezut că n-am văzut bine, da? N-ai cum. După te-am văzut cum a ieșit. Acum apoi pare eu că-mi dai pre-fire. Prin pereți. Parcă vezi că-mi dai pre-fire. Hai că dau! Da, uite-te, deci nici n-a pus să te uiți la mine, că deja îmi dai cap. Bă, am ieșit, am tras și m-am băgat înapoi. Da. Aia, acum te pe mine că ai dat și noscop. Da, cine o zis că am dat noscop? Am pus tătă ținta. Păi mai da, că n-am pus ori doi. Păi dar cum ai reușit să pui atât de repede? Că n-ai cum. Păi, nici eu nu știu. Da, să cerci. Te-am văzut. Am văzut. Oh, nu te-am nimerit? Nu. Nu! Hai că atât de nubă și eu. Mă dau capul. Stai, bă, să încarc. Mai nimerit. Da, e clar. Am văzut cum ți-o zbura sângele și am știut că m-ai nimerit, că ți-am nimerit. Stai să verific dacă filmez. Da, filmez de 9 minute. Băi, ok. Da, adică nu o să iasă atât de lung, 20 de minute, maxim 15. Nu știu, vedem. Da, nu, că nu sunt chiar așa de multe runde. Uai, bă, am dat și o flashbang-ul. Da, mă doare capul. Da, ai dat Purify, mă țineai acolo. Băi, m-am dat seama după flashbang-ul ăla că ești afară. Păi da, puteam să vin și pe paria cealaltă, da. Nu puteai, nu prea puteai. Bă, pe aici poți trece. Da!
Da. O să vezi pe filmare, deci o să vezi totul pe filmare. Deci o să vezi totul pe filmare. Aoleu, ce mi-am luat? Nimica, nu mi-am luat. Mai bine joc cu Glock 18, mă. Am fost puțin afecat. Dar nu, da, am zis... Da, uită-te, deci uită-te, ce nesimțit ești. Las că-ți iau AVP-ul dacă poți și ți-l dau înapoi. Da, lasă că am bani, lasă. Am zis, stai că stau puțin afecat, tu dai, ca nesimțit. Ai zis că stai că am stat puțin AFK. Păi da, dar n-am mai apucat. Da. Nu. Bă, deci, deja eram puțin dat pe capul tău, dar n-am mai apucat să trag. Bravo pentru jumătate sau jumătate de meci, cum ar veni, să zic așa. Bravo la fel. Bun, hai că văd că ai învățat măcar lecțiile pentru astăzi. O, stai mă că nu știam unde m-a spawnat. Eram obișnuit cu Tero. Bă, ce? Ai, serios, dar nu știu, nu merge bine așa. Nu merge așa. Dar nu-i bun Glock, așa, dă foarte puțin damage. Știi? Dă foarte puțin damage. Vrei să zici pe 2000, nu Glock. Nu, Glock zic. Că dă foarte puțin. Eu aveam Glock. Cum tu aveai Glock-ul? Bă, iar am crezut că Tero. Mamă, bă. Mori! Ai, tu ai avut armă, deci tu ai avut armă, ai avut M4, eu am avut un pistolaș și te-am omorât cu pistolașul. Păi dacă am țintă bună. Așa, asta e adevărat. Hai pe afară. Știu că ți-ai luat sniper, că și eu mi-am luat, stai calm. Hai că mi-am luat seringă. Și ce bine trag eu cu seringa. Am văzut. Oai, dar mi-am luat flash-ul ăsta direct în gură. Dar eu nu știu pe unde ai trecut, dacă ai trecut la asta roșie. Ești acolo. What? Ți-a dat hit? Da, what? Dar nici nu știu pe unde ești. Hai că ți-am dat hit. Da, mi-ai dat, dar am 66, așa. Ți-am 34. Totuși mi-ai dat prin cutie. Ăla nu-i hit, mă, ăla nu-i damage. Dar ce îi, Patrick? Te-am văzut, mă, cum făceai bunny hop, mă. Unde? Parcă te-am văzut, mă, că făceai bunny hop. Păi fac bunny hop. Parcă ai trecut prin bunny hop, prin fața mea. Asta nu știu. Nu știu, eu nu te-am văzut. Poate tu m-ai văzut, dar eu nu știu, eu nu te-am văzut, sincer. Dacă are după cutia roșie. De unde știu că-s acolo? Că prima dată mă uit acolo. Dai! Pistola, dai! N-am mai avut nicio șansă, ai venit atât de aproape de mine și eu cu sniper am încercat să fug, dar n-am mai apucat. Că aveam fama și... Na, n-ai ce. Aș face banii cu spațiile, da. Da, merge. Da, știu, dar prind viteză mai mare așa, cu fața, nu știu de ce. Deci am tras, s-a auzit glonțul. Nu știu, eu nu l-am auzit, sincer, eu nu l-am auzit. Poate pe filmare s-a auzit, dar eu nu l-am auzit. N-am fost atent, sincer. Yeah. Sper că am avut halucinații doar. Te-ai nimerit? Nu. Scapi. Nu. Te-ai Da. nimerit? Prin cutie? Da. Prin cutie, bă, nu. Hai. Asta Bă, da. și eu mi l-am luat un pic în gură.
Te-am văzut, mă, mărlănie, măcar ești tu mărlănie. Te-am văzut iară. De acum e foarte intens. Acum dacă tot o ții așa, eu nu o să mai apuc să plantez bomba. Păi da, eu vreau să ne batem, dar tu văd că nu. Păi da, ce crezi că vreau și eu? Hai, ce era să mă nimerești? Ai vrut să vii roată, că ai crezut că eu mă duc pe acolo, a? Mhm. Ai vrut să vii roată, mărlane, te cunosc eu pe tine. Oh, stai că am luat în partea greșită. Am mers de flash. Uai. Aha, hai că da. Da, ți-am dat 43. Poate. N-am bai, mă, de nimic. A, da, să nu uitați să dați like și să vă abonați dacă încă n-ați făcut-o. Și eu să-i las și linkul în canal la Patrick, pentru că face și el o treabă bună. Să-i dați, să vă duceți acolo pe link și să vă abonați și la el. Și cât damage mai dat cu grenada asta mirifică? Nu știu. 1 damage. Ai, nu cred. Da, bă, deci te uitai în altă parte. Nu m-am uitat în altă parte. O să vezi, pe prima are totul oricum. Deci... Și mă scuzați, mă scuzați dacă este ceva gălăgie, dar este ziua mea astăzi. Dacă vă rog să dați, să ziceți un la mulți ani în comentarii, dacă vreți, nu știu. Uită-te, mă! Bă, deci n-ai, mă, ce, mă, n-ai ce. Cam atât a fost cu acest episod și noi ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!